Hai, salut, eu sunt Leonicu și bine v-am găsit la un nou episod de GTA 5. E bine, astăzi o să vreau să facem ceva mai diferit față de ce am făcut până acum. Adică ceva mai palpitant. O secundă să zic. Ok. Bun. La ce mă refer? Vreau să încercăm să furăm un avion de la aeroport și să zburăm cu el până pe Ciliad. Acolo. Deci de acolo până acolo va trebui să zburăm. Și să încercăm să-l furăm și să ajungem pe Ciliad. După ce am ajuns pe Ciliad să sărim cu parașuta de pe Ciliad. Bun. Să vedem dacă vom reuși. Urcăm pe această motocicletă. Așa. Și începe călătoria. Am ales motocicleta pentru că cu ea mă pot deplasa mult mai ușor printre mașini, printre astea. Hai. Ușor. Mamă! Da. Motherfuck. Hai. Îi dăm. Îi dăm, îi dăm. Mamă, ce repede se mișcă. Holy! Oh my god. Nu știu cum am supraviețuit acolo. Dar degeaba am supraviețuit pentru că am luat-o pe drumul greșit. Bun. Acolo pe aici, miș. Rapid rău. Dăm pe aici, mișto. Fuck. Da. Bă, de ce NPC-urile astea din GTA 5 nu se opresc și ele să te întrebe dacă ești bine, dacă mai ești astea? Își continuă drumul și nu le pasă. Urât, foarte urât. Rolls Royce. A luat-o bine. Hai. Shit. Bun. Hai că-i dăm. Bun. Și suntem aproape acolo. Mai ne rămâne doar să intrăm. Și gata. Mergem, luăm avionul rapid. Și fugim cât de repede putem. Hai, deschide. Bun, dă-i. O să luăm 3 stele instantaneu. Era și normal. Fuck! What the f... Mamă. Eram deja acolo dacă nu făceam accident. Da, nu-i problemă. Nu-i absolut nicio problemă. Uite, avionul ăla de acolo putem să-l furăm, știu sigur. Doar că ăla mare nu o să-l pot deloc să-l conduc. Și așa că mai bine îmi fug aici repede. Îl iau pe nesimțitul ăsta de aici. Da, uite-l pe ăsta. Gata. Repede. Dă-i. Hai! Bun, dă-i. Accelerează. Hai că deja încep să vină gaborii. Dă-i. Uită, unul de ăsta dacă puteam să fură era bestial. Elicopterul este pe urma noastră, încă nu. Bun, o să încerc să prind suficientă viteză. Iar apoi să încerc să mă ridic încet. Hai, și acum. Gata! Bum, am reușit. Bun, și noi trebuie să ajungem pe mutele ăla de acolo. Mișto, nu? Mamă, deci
Am reușit să-l furăm perfect, frate. Fără niciun glonț în el. Totul este în regulă. Bun. De prima misiune am trecut. Mai ne rămâne decât să reușim să aterizăm frumos pe Cilead. Deci dacă o să reușesc să aterizez perfect pe Cilead, mai leu ce fain o să fie. Mamă, ce tricuri fac, ești nebun? Opa! Este cam a treia oară când pilotez. În GTA 5, evident. Și deja fac tricuri. Bun. Așa trebuie să-l stabilizăm. Fix pe muntele ăla de acolo trebuie să ajungem. Bă, cu avionul ne putem deplasa destul de repede. Am prins și noapte. Uitați-vă ce frumos arată orașul ăsta din GTA 5. Bestial, frate. Jos. Mamă, deci dacă mă duc așa în jos direct, practic o să mă prăbușesc, nu? Exact. Dacă mă duc așa în sus, o să... Fii atent. Fac un 360? Nu fac. Nu fac. Nu fac, întoarce-te. Mamă, ce greu e să-l mai întorci odată ce l-ai pus pe dungă. Mamă. Deci e mai greu, e mult mai greu decât pare. Hai, așa. Baza militară e acolo, dacă trec cumva peste ea, o să-mi iau 5 stele direct. Bine, nu chiar 5, 4. Sunt curios dacă este posibil să faci 5 stele în jocul ăsta. Bine, este posibil, dar trebuie să ai ceva coduri. Mamă, ce greu e de stabilizat avionul ăsta. Mamă, de ce am foarte mult lag. Nu știu, dar uitați, vârful la Cilead acolo în față. Pot să mă duc și mai sus de Cilead? Cât de sus pot să mă duc? Cred că ăsta e maximul. Bun, o să încerc să încep să reduc motoarele. Am redus motoarele. Sau de fapt mai trebuie un pic până acolo, că suntem de-abia pe zona asta de aici. Bun, voi încerca să reduc motoarele, să urc cât de sus pot. Bun, reduc ușor motorul. Hai, oprește-l. Și trebuie doar să urci. Hai, urcă, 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 urcă. Ușor. Hai. Mamă, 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 hai. Pici, pici, mamă, trebuie să ocolim din nou. Adică să mai facem din nou. Pentru că nu o să pot din prima. Și nici nu cred dacă o să pot vreodată. Mamă, mamă. Bun, mă duc așa și o să încerc să mă întorc. Să mă întorc așa. Bine. Ho, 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 ho. Shit! Shit! Ce fac? Nu mai știu ce fac. Du-te așa și stabilizează-te odată. Sau stai că te întorc dacă tot ești aici așa. Bun, te întorc așa. Mamă, ce greu e să-l întorci. Hai. Și dă-i, nu! Dă-i, turează-l! Turează-l! Shit. Shit. Aterizăm? N-aterizăm. Fuck! Mamă, și era atât de bine, frate. Doamne Iisuse.
Bă, măcar sunt aici jos la spital. Da, sunt aici jos la spital. E în regulă. Este totul pașnic. Ba, am încercat, frate, dar e cam imposibil să aterizez cu elicopterul acolo. Bun, o să urc. Dacă nu, tot cu mașina sau să încerc să urc cu telecabina. Nu o să mă mai complic. O să fur mașina asta, urc cu telecabina și o să mă arunc cu parașuta de pe Ciliad. Yay! Na, bun. Ăsta pare a fi Porsche. Porsche. Ce fain sună Porsche. Oh, shit. Mamă, mamă. Dacă nu urcăm cu ea, să urcăm cu ea. Mamă, mamă, mamă. Ce fain ar fi să găsesc încă o mașină tunată. Deci aici, trebuie să venim aici la telecabină. Bun, ne dăm jos și mergem frumos la telecabină. Scuze. Din greșeală, n-am vrut, doamnă. Mamă, să sune acum la poliție, să vezi că nu mai urcă nici telecabina cu mine. Bun, nu! Nu, frate. Ai altă vine? Nu. Altă vine? E pe drum? Mamă, frate, cum mi-a scăpat. O secundă, dacă... Nu chiar o secundă, cu vreo 30 de secunde dacă ajungeam mai repede. Bun, ce trebuie să fac? Trebuie să aștept după o cabină să vină de acolo. Nu. Ho, că n-am vrut să sun nimic. Ho, nu suna la poliție. Cum să nu mai sune la poliție? Omorâm. Omorând-o, nu ne mai urmărește nici poliția. Yay. Bun. Nimeni nu o să știe. No one's gonna know. Bun. Hai, acum ajunge telecabina asta. Am și uitat de pe ce se deschide parașuta. Dar o să învăț acum. Hai. Deschide-te. Bun. Și ce ar trebui să fac? Să încep să ce? E. Bun, vâtul 5 de view. Skip the ride. Bun, am dat skip the ride. Pentru că părea destul de plictisitor. Bun, am luat această minunată parașută. Și o să încerc să aterizez în mare. Trebuia doar să mă arunc direct cu parașuta. Și eu direct în gol și după aia să deschid parașuta. Bun, suntem aici, ce priveliște frumoasă. O să omorâm acea pasăre. Mamă, uitați cum pică. Na, s-a aștepta? Nu s-a aștepta. Încă una. Bun. Sărim! F. Mamă, ce mișto-i. Și suntem cu parașuta. Suntem cu parașuta, fraților. Ne plimbăm cu această minunată parașută, dacă vă vine să credeți. Da, mișto rău. Un video. Fraților, scrieți-vă voi părerea în comentarii cum a ieșit acest video. Părerea mea este că a ieșit super. Și dacă vă place această serie și vreți să continuăm, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe cel de subscribe, pentru că mă ajută destul de mult. Și da, vreau să ne strângem un număr cât mai mare pe acest canal, pentru că de ce nu?
Hai că aterizăm pe plajă frumos. Și o să închidem episodul ăsta aici, fraților. Pentru că am făcut destul de multe chestii doar pentru episodul de astăzi. Pare extrem de rău pentru că n-am putut să aterizez cu avionul. N-am reușit să aterizez cu avionul pe Chiliad, dar e ok. Bun. Fraților, mulțumesc pentru atenția acordată. Cu voi astăzi a fost Leonicu. Pa, pa!